maimuță s-au văzut. Ăla numai tot se scapă ăla. Dacă n-ar avea alea, deja era pe jos de mult. Vezi? Lasă în greutate. Una are la picior, alta are la Șold. piană. Asta e munca care nu iau. Ar făcute, dar 4, 5. Da, în partea alaltă s-a făcut o grămadă la Noi Iubire, n-ai văzut? Că de acolo vin. M-am gândit că am crezut că îi taie cu ceva mașinărie, ori ceva, dar nu m-aș fi gândit niciodată că să suie Ionel așa ne ia să cațără până în vârful Ia. palmerului.